Ești așa de stupid. Nana. Cât fac 9 plus 10? 21. Ești așa de stupid. Nana. Salut lume, ieri am fost la prelansarea lui Kazi, Vise Triste. Alături de Nerup a fost nebunie, câteva secvențe din concert. Acum hai să trecem la episodul nostru. Mă gândeam să fac un episod numit 50 lucruri despre mine. Hai bă, ești nebun? Cum să faci tu 50 lucruri despre tine când tu abia știi să-ți scrii numele? Da, probabil. Așa că m-am gândit atunci să fac un episod cu comentarii. Bă, omule, ce comentarii, că pot să caut cu lupa și nu găsesc la videoclipurile tale. Probabil, ai dreptate. Omule, eu încă mă întreb pe tine, nu te-am împușcat data trecută? Cum naiba ai înviat? Păi bă, hai să zic, eu n-am murit pentru că nici tu n-ai murit. Pentru că tu trebuie să mori ca să mor și eu, pentru că eu sunt tu. Fucking idiot. Damn it! Așa că m-am gândit să fac reacția ta când? Reacția ta când măta te bagă în da mătii. De acolo am ieșit, deci aș mai merge încă o dată. Reacția ta când dormi și te trezești brusc că ai uitat o temă. Căcat! Tema la mate! Reacția ta când la școală un coleg sau toți colegii spun că dai test și tu nu știi nimic. Băi, cai, ți-ai învățat pentru testul de azi? Stai, avem azi test? Reacția ta când scapi mai repede de la școală. Copii, astăzi scăpați mai repede cu o oră. Reacția unui hater care vede că o duc bine cu vlogul. Salut lume și bine v-am găsit la show-ul meu unde vă prezint cum rasa. Cum a ajuns ăsta la televizor? Băga mea a ajuns să mă adore. Iar pe vremuri nu era nimic. Și ultima reacție, reacția mea când voi ajunge la 1000 de abonați. O măgă, am făcut 1000 de abonați. I was a werewolf. Asta a fost tot pentru această săptămână, dar înainte să închei vreau să promovez un vlogger mai începător care pare că face o treabă bună. Linkul aveți în descriere. Dacă ți-a plăcut episodul, nu uita să violezi butonul de like. Dacă cunoști un prieten care reacționează așa sau tu reacționezi așa, dă-i un share. Iar dacă vrei să vezi în continuare munca mea, abonează-te. Uite aici. Și acolo jos, știi, aia. Dar chiar m-ar ajuta. Eu am fost Bogdan Cătălin și v-am lăsat